Băi, omule, și frigea de cășteri. Băi, ce temperatură are, mă? Păi mă vine cine mă scoate de aici. Nu e părut, nu? Hai, nu știu, hai, nu știu. Ia bă, stânga, bă, dacă nu împinge timpul ăla de acolo, de acolo nu Și îmi place de ea, cum împinge unul după aia. Da, deci toți odată nu sunt în stare. Mă, nu l-au crezut pe nenea ăla, că a zis că nu se trece. Du-te în spate, că degeaba împinge aici. Hai, că ai, băi, sus, mai trebuie un pic. Hai! Haide, bă! Bine să filme. Și apa e adâncă. Toată aia și la bandă. Mai lasă la pală. Ha? Du-te la vală. Mai vezi, Greto, dacă te bagi în seamă. Mai facem o bătaie în omor, că tot aia e. Vă place viața? Bă, adevărul că la cât suntem de nomoliți Lasă-mă uit ca tine, Tașa. Băi, ia, pregătiți-vă că trec eu. Vă place viața? Opa.